noi și doamna Gelu Barbu. Mă bucur că sunt aici pentru că împreună am împărtășit în fiecare an al venirii lui Gelu clipe minunate în casa lor și este alături de noi Ivan Bloch, pe care îl vizitam atât la comunitate cât și la sinagogă, unde Vasile Barbu a dirijat și corul de acolo și s-a împărtășit și Gelul de spiritualitatea multiculturală a Lugojului, care nu l-a părăsit în nicio clipă. Adriana Weimer, îți mulțumesc că ai fost alături de noi de fiecare dată și că de mână ați fost împreună la părinții voștri și că împreună cu Andrei ești alături de noi. Când încercăm să aducem un omagiu celui care a fost Gelu. Vasile Bogdan a avut enorm de multe șanse. L-am invidiat cu prietenie pentru acele dialoguri pe care le-a avut în fața unor camere profesionale. Vă mărturisesc emoția cu care, în momentul în care mă aflu aici, mă aflu între emoțiile a două filme pe care le-am vizionat. Primul a fost acela realizat de Adriana ieri, care a prezentat moment cu moment acea ceremonie de suflet care s-a petrecut la cimitirul ortodox Panteonul, cum îl numit dumneavoastră și cum l apreciez și eu, al spiritualității Lugojului, unde oameni de suflet au așezat un moment de mare sensibilitate. Bineînțeles, am și văzut câteva reacții foarte interesante în momentul în care s-au făcut împușcăturile acelea când au trezărit oamenii în pacea momentului. Pe de altă parte, este acest film al lui Andrei, care este cu adevărat emoționant și care mi l-a adus înapoi în suflet pe Gelu. De fapt, Lugojul are o șansă și mă bucur că este aici și îl salut pe domnul primar. Șansa aceasta integratoare. Oamenii de aici sunt apropiați, este o familie, este un loc binecuvântat în care spiritul nu trebuie să se caute pe spirit, ci se află în sine însuși. Și acesta pornește de la, din cele mai vechi timpuri. Eu am avut șansa că am mulți ani din aceștia în care am cunoscut Lugojul să frecventez o familie binecuvântată, care îi spun că este însă și istoria Lugojului încă vie, încă prezentă, încă activă aici. E vorba de minunatele surori Maia și Monica Dobrin, iată alături este și Titiana, sunt atâția oameni, nu vă pot pe toți nominaliza, dar mă simt foarte aproape de dumneavoastră. Dar vorbim despre Gelu. Paradoxal, mă gândeam chiar acum, vizionând filmul și gândindu-mă la ceea ce a spus dumneavoastră, că de fapt cu Gelu am avut o relație ciudată. Îl simțeam foarte prezent, foarte viu, un om care se dăruia în fiecare moment ție în acest dialog pe care binevoia să ți-l acorde, dar totodată rămânea undeva distant. El era acela, el era omul nemuritor, era steaua. Am trăit și trăiesc încă acest moment al acestei dedublări, pentru că de aceea îmi dau seama că de fapt nu poate veți supăra pe mine, nu trăiesc un moment de tristețe acum, ci trăiesc un moment de permanență. Așa l-am simțit pe Gelu, așa va rămâne, așa va fi întotdeauna. Gelu a fost al fiecăruia dintre noi și totuși a rămas el însuși. Ce înseamnă acest cuvânt mare? Steaua. Stele pot fi, iată, avem șansa maestrului Valpa că este aici, Dumnezeu este o stea. Deci, aceste stele nemuritoare de operă, de balet, care se află undeva în această lume. După cum teatrul are monștri sacri, are și el cuvântul lui consacrat. Pentru că toate aceste categorii de adevărați creatori fug de acest cuvânt foarte la modă acum, vedetă. Vedetă care înseamnă inclusiv o prezentatoare de mediu la televiziune. Deci iată că la această oră a fi creator înseamnă a te și refugia într-o anumită categorie, în spatele unui cuvânt, pentru a putea să rămâi mai departe cu însuți. Gelu a fost un om care, din prima clipă, a acordat prietenia. Din prima clipă era acolo, lângă tine, dornic să-ți spună, dornic să se confeseze, dornic să... De aceea, niciun moment în cei 6 ani pe care am petrecut verile împreună, sub obrăvirea familiei Dobrin, nici o clipă nu ne-am simțit despărțiți, că ar fi trecut un an, că ar mai fi trecut un an. Nu. Renodam acea prietenie a noastră
parcă nu ar fi trecut timpul, dar parcă eram mai înțeles, poate eram dornici de a ne spune mai multe lucruri. Și de aceea, filmele pe care le-am făcut alături de el, tocmai asta vor să mărturisească. Să fie povestea unei prietenii, dar și povestea, destinul superb al unui om în traiectul unei existențe. Această carte despre Lugoj am scris-o pentru că eram prea plin de Lugoj. M-ați enervat, m-ați supărat. Erați prea mult și erați prea obositor pentru mine. Și doream să scap de voi. Și așa am reușit să scap. De fapt, am mai reușit și o carte despre Timișoara, am reușit și o carte despre Rișița, tocmai pentru ca să mă detașez de spații care mi-au fost și continuă să fie foarte dragi. Lecția Lugojului este o lecție a funcționarea integrării, dar și a echilibrului, a găsirii frumosului în fiecare obiect, în fiecare lucru. Și în acest demers m-a ajutat foarte mult Gelu, care mi-a arătat, m-a pus să pică pietre, mi-a adus plăcerile acelea ale Timișului, care sunt pline de radioactivitate, mi le-a dărmit. Deci, pe de o parte, pe de altă parte, cartea în sine crește și mi-am dat seama cât de intuitiv am făcut acest lucru, că o bună parte din carte e de fapt dedicată lui Gelu, acea parte să fie în final, pentru că Gelu este cel care, prin destinul lui, ridică acolo sus Lugojul, acolo unde îl merită, în spațiul acesta al Pământului, al Universului, al întregii umanități. Și de aceea m-am bucurat foarte mult, domnul primar, preasfinția voastră, dacă acceptați, o mică, o modestă propunere. Dat fiind faptul că nu a fost așezat, cum și-a dorit, în filmul meu și-a dorit acest lucru expres să fie așezat la picioarele părintelui său. Poate găsiți o posibilitate ca în timpul viitor să așezați o placă comemorativă, o placă alături de piatra de mormânt a părintelui său. Pentru că numele lui Gelu Barbu nu face decât să onoreze acest cimitir, acest oraș, acest Banat, această România, această Europa, această lume. Pentru că acolo e marginalizat puțin de lume. Trebuie să-l cauți. Pe când acolo ar fi între ei, între aceia care au bine meritat și de care bine merităm toții. Eu vă mulțumesc foarte mult și alături de privind acest buchet de flori și portretului de acolo, mă gândesc și eu, ca toată lumea, o dimnească Dumnezeu în pace și să-și aibă liniștea Lui pe care să o așeze, de fapt, în sufletele noastre. Da, să-L odihnească Dumnezeu și să ne împăcăm și noi cu prezența și absența Lui, cu plecarea Lui. Întâlnirea de astăzi i-a sfârșit. Sunt câteva cărți în care Gelu este foarte prezent, poate doriți să le achiziționați. Și cred că, de fapt, acest moment de rememorare a prezenței lui Gelu în lumea artei și în Lugoj va fi un început al unor rememorări, a unor rediscutări a acestei mari valori care ne pune pe harta europeană. Va fi depus la